Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Bogdan și astăzi vom găti o rețetă tradițională românească, papanași cu brânză prăjiți. Originea acestui tip de rețetă, și anume prăjirea, fiind originară din zona Moldovei. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 g brânză dulce vacă, 350 g făină, 200 g zahăr, 2 ouă, o linguriță bicarbonat, 2 pliculețe zahăr vanilat, o linguriță sare, 300 g smântână, esență rom, coajă rasă de la o lămâie, zeamă de lămâie, gem sau dulceață. Începem prin a stinge bicarbonatul cu o linguriță de lămâie și îl lăsăm până pregătim aluatul. Bicarbonatul de sodiu produce reacții de 3-4 ori mai puternice decât praful de copt și face ca aluatul să fie mult mai poros. E nevoie să fie stins cu o substanță acidă, lămâie, pentru a fi incorporat cu mai multă ușurință în toată masa de aluat. Brânza dulce de vacă trebuie să conțină cât mai puțină apă, deoarece nu dorim să absoarbă foarte multă făină. Dacă absorbe prea multă făină, papanașii nu vor mai ieși la fel de gustoși. Peste brânză punem 2 ouă, 2 pliculețe de zahăr vanilat, o linguriță de sare, ...200 de grame de zahăr, coajă rasă de la o lămâie. Radem numai partea galbenă din coajă, deoarece dacă radem și partea albă, conținutul va deveni amărui. Mai adăugăm lingurița de bicarbonat stinsă la început. Amestecăm bine compoziția. Nu uitați, apăsați butonul de subscribe pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. După care adăugăm treptat făină și începem să amestecăm aluatul. Acest aluat de papanași va fi unul mai lipicios. Mai adăugăm esență de rom după gust. După ce am făcut aluatul, presărăm pe masă făină. Luăm și pe mâini și începem să formăm papanași. Facem o gaură în mijloc și îi modelăm. După ce am format baza, ne apucăm să formăm biluța în acest fel. După ce am terminat, într-o tigaie cu ulei încins, punem papanașii, dăm focul la mediu și îi prăjim 2-3 minute pe fiecare parte, sau până ce aceștia capătă o culoare maro-aurie. În momentul în care aceștia s-au prăjit, îi scoatem pe o farfurie cu șervețel să eliminăm excesul de ulei. Punem baza unui papanaș pe o farfurie și adăugăm smântână, după care adăugăm dulceață sau gem. Punem biluța, după care mai punem smântână și dulceață în acest fel. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați subscribe și like pentru a ne susține în realizarea mai multor rețete.